Spuneam că avea la un moment dat. Ce-i loc pornit focul? Da. Spuneam că avea la un moment dat. Așa. Să oprește, da. Așa, așa. Am vrut să import. Eu spunea că sunt în stradă, de anumit, ăla a fost în săraca, acolo nu e flămândă. Că se duce când vine de la serviciu, e flămândă. Și ia cornurile alea și ia pâinile și bagă pomrici. Și eu am mai luat cornurile alea. Deci mai băgea pâinile. Uite, n-am o cafea de... și mă simt așa un pic amestec, dacă e din cauza amestec. Dar nu vreau să beau. Cafeaua dă o stare de... imediat de... Mai ales dacă te obișnuiești, organismul simte nevoie. Unde și ajungi? La 8 pleacă de la administrație. Ah, imediat. De ce la Cherena? Ege? Să partea țării. Vă așteptăm cu drag. Regio, inițiativă locală, dezvoltare regională, proiect cofinanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European pentru Dezvoltare Regională. Povestea lor te-a captivat în fiecare zi. Iubirea lor ți-a arătat întreaga forță a dragostei. So be mine, so what if you're hot and I'm not? You see that I'm a funny guy who will make you cry. So be mine, so be mine. I wanna know if you like me, girl. Give me sugar and honey, no. We ain't money, we love each other, cause love is for free. În țările creștine, libertatea religioasă. Mai departe, noi mergem în 1976. Este vorba despre cântecul următor pe care îl propunem spre audiție. Între 13 și 26, salutări tuturor. Nu uitați că ne puteți recepționa și online pe www.radioromaniaactualități.ro.